Salutare iepurașilor! Discutăm astăzi despre un aspect foarte des întâlnit la începători și anume noțiunea de overbowed sau atunci când îți iei un arc care este prea puternic, prea tare pentru nivelul la care te afli tu, mai ales la început, dar se întâlnesc astfel de cazuri și la arcașii mai intermediari, să zic. Atunci când îți iei un arc mult prea tare, te crezi tu mare zmeu, ți-ai un arc mult prea tare pentru nivelul tău și nu poți să-l stăpânești. Recunosc că mi s-a întâmplat și mie chestia asta. Primul meu arc a fost mai tare decât puteam eu să stăpânesc. Și chiar am învățat din lucrul ăsta și vreau să împărtășesc azi câteva noțiuni despre chestia asta. Care sunt semnele că ești overbowed, că e arcul mai puternic decât tine? În primul rând, poziția corpului și mușchii pe care îi folosești atunci când întinzi. În mod normal, o să arăt prima dată corect. O să arăt o evoluție corectă a tragerii și după aia discutăm de cazuri mai puțin corect. În mod normal, tragerea începe la stilul clasic, adică nu asiatic, nu corean, nu așa. Arcul e undeva vag îndreptat spre țintă, deci nu încep de aici, nu încep de sus, vag îndreptat spre țintă, duci mâna cu care întinzi coarda, menții poziția brațului și cu mâna cu care întinzi coarda, paralelă cu solul, da? Faci cursa folosind mușchii care trebuie până ajungi la ancoră, după care eliberezi. Deci cam asta ar fi o tragere cât de cât corectă. E și frig, e și, în fine, nu caut scuze. Da? Deci mâna cu arcul îndreptată vag spre țintă. Da? Și folosești mușchii care trebuie și traiectoria care trebuie, ancoră, obligatoriu, țintești și eliberezi. Acum câteva cazuri de cum îți dai seama dacă ești overbowed. Primul semn este că folosești mușchii aiurea. Adică nefiind capabil să duci o traiectorie paralelă cu solul și o mișcare corectă, începi să tragi din biceps. Începi să te forțezi cu tot felul de... Și ajungi într-o situație paradoxală în care nu poți întinde până la capăt, nu poți ajunge la ancoră, nu poți menține o postură adecvată și așa mai departe. Deci tragi din biceps. De aici n-ai nicio șansă să ajungi la ancoră. Și o dai drumul de-amboule. Al doilea semn este atunci când duci capul sau corpul după, în loc să duci arcul la ancoră, duci corpul după arc. Și anume, ești undeva aici, nu poți să ajungi la ancoră, ești și departe și duci capul cumva și tragi. Deci te duci cu corpul, cu tot corpul și cu capul, mai ales ca să poți să stabilești o ancoră, te duci după arc. Un al treilea semn că ești overbowed este atunci când te dai în spate. În intenția de a spune toată forța în arc, tot ce ai tu în shot-ul ăla, te dai în spate și te chinui să ajungi să... ca arcașii medievali. Și lucrurile astea îți vor afecta forma, îți vor afecta chiar și sănătatea dacă nu ești atent. În loc să folosești mușchii potriviți, trapezul median, coiful rotator, deltoidul posterior, erectorii de scapulă, folosești mușchi care n-au ce căuta în mișcare și se lasă cu leziuni. Sunt foarte multe cazuri, să căutați pe internet. Foarte multe cazuri de oameni care s-au rănit încercând să întindă arcuri mai mari decât, mai puternice decât aveau ei capacitate. Și acum o să vă arate și Luca, nu că-l laud, dar are câțiva ani buni de arcășie, are câteva diplome, câteva medalii la nivel național, are o formă, hai să nu-l laud prea tare, dar aproape de perfecțiune. Și o să încerce, deci vorbim de un arcaș cât de cât experimentat, o să încerce să întindă 60 de pounds
și o să vedeți cam cum arată. Cu toată forma lui, știe mușchii, știe, i-a învățat pe de rost, încă el are un defect de gândește chiar prea mult și îi se pare lui că nu intră unde trebuie. Pune pauză și revenim. Așa, revenim din pauză și ne arată Luca ce înseamnă să fii overbowed. Asta înseamnă. N-am putut nici să-l aduc aproape de față și știu că n-ar trebui să fac chestia pe care le-a spus Florin, n-ar trebui să încerc să mă după coardă. Am făcut chestia asta când eram la început. Nu, pur și simplu nu pot. Să arăt cât de mult pot să întind arcul. La un moment dat nici nu mai pot să țin coarda în mână. E dificil. Din punctul ăla nu mai pot. Și voiam să adaug. Acum, na, glumim, ne distrăm. Dar să zicem că aș continua să trag cu arcul ăsta pentru o perioadă mai îndelungată. S-ar putea să-mi afecteze procesul de tragere. S-ar putea să-mi evoluez chiar în target panic. Odată ce ajung pe aici, să simt nevoia să dau drumul imediat. Adică nu o să pot stau la ancoră. Pur și simplu că mi-am făcut niște obiceiuri proaste. Ha, rupe-i scapul aia. Și simt că la fiecare studiat mă duc din ce în ce mai în față. Că obosesc. Mai punem puțină pauză, vă mai zic două cuvinte și vă lăsăm. Pe lângă toate cele de mai înainte, aș vrea să mai adaug cât s-ar putea ca în ziua aia să nu simți. S-ar putea ca în ziua aia să fii pompat de adrenalină, entuziasmat de arcul nou și așa mai departe și să nu simți. Dacă te trezești a doua zi cu niște dureri, cu niște neplăceri, cu niște chestii incomode atunci când miști brațul, atenție că se poate și pe mâna cu arcul, se poate umărul de pe mâna cu arcul, se poate tricepsul să-ți fie lezat. Dacă a doua zi te trezești și ai mai mult decât o febră musculară normală, că și aici trebuie să facă diferența, nu la primul, cea mai mică chestie, gata, te-ai oprit. Dar dacă ai ceva mai mult decât o febră musculară normală, e semn că s-ar putea să fii overbowed. Pe lângă asta, mai este și aspectul oboselii. Eu, de exemplu, nu sunt overbowed la 60 de pounds. Ați văzut că fac procesul tragerii. Hai să zicem, având în vedere condițiile și așa, nu tocmai perfect, dar cam acolo. Dacă tragi o oră, două, cu aceeași tărie, s-ar putea că de la al 10-lea set, al 15-lea set încolo, să începi să cam scârții. Și atunci e semn că trebuie să te oprești, chiar dacă ție arcul ăla nu se pare foarte tare. Oprește-te, odihnește-te și ia-o din nou de la capăt a doua zi. Cam atât despre overbowed, aveți grijă de voi, nu cedați ego-ului și mândriei, nu e nicio rușine să începi cu 30 de pounds, nu e nicio rușine să începi cu 25 de pounds, atâta timp cât înveți să tragi corect. Și am mai spus-o de mai multe ori, una este să înveți de la zero corect și să evoluezi, alta este să îți petreci luni și luni și ani de zile și sesiuni de antrenament ca să corectezi ceva învățat greșit. E mult mai greu să corectezi ceva învățat greșit. Cam atât pentru azi. Vă salut!